Salutare și bun venit pe canalul Odiseea Narrativă. Astăzi vă voi vorbi despre prima parte a trilogiei Silozul, o distopie care a captivat milioane de cititori și a inspirat adaptări vizuale. Silozul descrie o lume claustrofobă, unde oamenii trăiesc de generații întregi într-o structură uriașă subterană, fără să știe ce se află cu adevărat dincolo de zidurile care îi protejează. Este o poveste despre control, adevăr ascuns și curajul de a vedea cu ochii proprii ceea ce ți se interzice. Acțiunea are loc într-un siloz imens, săpat în adâncul pământului, cu sute de niveluri și mii de locuitori. Nimeni nu știe exact cum și de ce omenirea a ajuns acolo. Se vorbește doar despre o catastrofă care a făcut suprafața planetei toxică și imposibil de locuit. Societatea din siloz este strict organizată. La nivelele superioare trăiesc conducătorii, IT-ul și departamentele de control. Mai jos se află mecanicii și muncitorii care mențin silozul în funcțiune, iar viața este reglementată de legi dure. Cea mai mare crimă este să spui vreau să ies afară, pentru că oricine o face este trimis să curețe senzorii care filmează lumea de afară. O misiune mortală. Cartea începe cu Holston, șeriful silozului, care ia o decizie șocantă. După moartea soției sale, declară că vrea să iasă afară. Soția lui descoperise indicii că ceea ce li se spune oamenilor ar putea fi o minciună. Convinsă că imaginea de afară este falsificată, ea a cerut să fie lăsată să iasă și a murit curând după aceea. Holston urmează la câțiva ani, este echipat într-un costum special și trimis afară. Conform tradiției, înainte de a muri, fiecare condamnat are datoria de a curăța senzorii camerei video care le arată celor dinăuntru imaginea exteriorului. În mod misterios, toți cei care ies își fac această datorie, chiar dacă nu au niciun motiv să mai ajute societatea care i-a condamnat. După curățare, Holston vede cu ochii lui ceea ce pare a fi un peisaj verde plin de viață. Dar câteva minute mai târziu, costumul său cedează și el moare otrăvit de atmosferă. În interior, oamenii văd doar un deșert pustiu. După moartea lui Holston, autoritățile din siloz au nevoie de un nou șerif. Alegerea lor surprinde pe toată lumea. O numesc pe Juliette Nichols, o mecanică de la nivelurile inferioare, o femeie pricepută, dură, dar sceptică față de autoritate. Juliette este reticentă, dar acceptă. Ea aduce cu ea o atitudine diferită. E hotărâtă să caute adevărul despre moartea lui Holston și a soției lui. Curând însă, investigațiile ei devin incomode pentru conducerea silozului, mai ales pentru departamentul IT, care deține controlul absolut asupra informației. Pe măsură ce Juliette sapă mai adânc, descoperă că imaginile proiectate locuitorilor sunt manipulate. Realitatea de afară nu este așa cum li se spune. IT-ul și conducătorii mențin iluzia pentru a controla oamenii și pentru a preveni revolte. Conștientă de asta, Juliette devine periculoasă pentru sistem. În cele din urmă, conducerea decide să scape de ea, așa cum au făcut și cu alți curioși. O condamnă să iasă afară. Juliette este trimisă afară, dar spre deosebire de ceilalți, costumul ei a fost modificat și rezistă mai mult. În loc să moară imediat, ea reușește să meargă mai departe și descoperă un adevăr șocant. Lumea de afară este într-adevăr devastată și otrăvitoare, dar există alte silozuri, nu doar cel în care a trăit ea. Juliette reușește să ajungă la unul dintre ele și printr-o întâmplare să intre înăuntru. În noul siloz, Juliette află mai multe despre structura și istoria acestui sistem de silozuri. Sunt controlate de un regim centralizat, iar izolarea între ele este strict impusă pentru a preveni revoltele. Între timp, în silozul ei natal, Bernard, șeful IT, preia complet puterea și încearcă să șteargă urmele existenței acesteia. Mulți cred că a murit afară, dar Juliette, încă în viață, își face aliați în noul siloz și plănuiește să se întoarcă. După aventuri tensionate, Juliette reușește să se întoarcă în silozul său. Revenirea ei zgudie ordinea impusă de Bernard. Mulți oameni încep să pună întrebări și să-și dea seama că regulile au fost fabricate pentru a-i controla. Juliette devine un simbol al rezistenței, dar și o amenințare pentru cei care vor să păstreze status quo-ul. Silozul, cartea 1, este o poveste despre control și libertate, despre adevăruri ascunse și curajul de a le descoperi. Hugh Howey reușește să creeze o lume închisă, plină de tensiune, unde fiecare pas în afara regulilor poate însemna moarte. Juliette devine simbolul rezistenței și al dorinței de a vedea cu proprii ochi
chiar și atunci când adevărul poate fi mortal. Aceasta a fost prima parte din trilogia Silozul. Ce părere vă lasă prima carte din seria Silozul? L-ați citit? Scrieți-mi gândurile voastre în comentarii, sunt curios să aflu dacă v-a plăcut sau nu. Dacă v-a plăcut materialul, nu uitați să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel ca să nu ratați episoadele următoare. Ne revedem în curând. Salut!